Și salutare lumea și la un episod mai am un episod de digital. Da, trebuie să aștept episodul. M-am jucat la Championship cu un prieten, dar n-am reușit pentru că random ruși pe ăștia. Nu o să te frate, că am dat pe lupă și nu jucau bine. Dar s-a băgat o ofertă nouă cu 2 megaboxuri la 3000 de star puncturi. Cred că mi-o iau. Da, mi-o iau. Nu iau pentru video. 5. Normal. Și 5. Bă, de ce îmi bat picioarele în el de joc? Da, e clar. Jucăm la un big game. Și reușesc să fac asta? Da, există bounty. Aș putea să mai deschid de asta. Da, joc la big game și după aia o să mai joc la... Să mai fac rost de megabox-ul ăla. Puteam să strâng înainte, dar chiar n-am știut. N-am de joc cu Bibi. Mă joc la big game, perfect. Sper să pic și boss-ul ăla tău. Jocul meu pe camera și după aia m-am editat videoclipul cu Dragon Jesse. Trebuie să vă răpătesc primul. E la colț ăsta. Da, mă scăpat să răspund, dar să nu care colț. Era bun Star Power-ul. Asta e că eu am zis pe Bibi. Dar la Championship n-am avut să facem. Am făcut decât 5 și 1. Da, parcă ai putea făcut. Ce faci de joc? Mi-a luat și de joc. Da, chiar îmi pare rău că am deschis la oferta aia. Chiar nu se vine de nimic, mai bine să o dăm un schimb de 10.000. Sau pentru o altă ofertă. Am deschis degeaba și nu știu câte că nu mi-a dat ceva bun. Nu sunt Starboard. Nici. Bine, Starboard nu prea mea multe de rău. Adică în cartea eu nu la ea. Nu știu în toate caracterele. Mă dat și voi mie. Mamă, uite-mă cum pierdem noi. Stai, că acum mă gândim. Nu, ceva cu ce? Uite, că te batem. L-am bătut. Uite, frate. Ok. Revin dacă sunt boss. Sau ceva de zi. Da, și normal că după primul meci am fost boss. Am picat boss. Am pe aici. Trebuie să fac 40 de kiluri. Asta e extrem de greu, dar... Am văzut. Să vă sabiți, dar... Mai trebuie să oraș. Nu știu. Am făcut destul de multe kilori până acum. Parcă eu nu vreau să fac multe chile.
atât de puțin. Sandy, de ce da? Îți dă mult rău cu Sandy, acum. Nu! Aproape băteam, dar l-a făcut cred că multe kill-uri. 28 de kill-uri. Da, plătim. Am plecat frumos după 5.000 de runde după ce am murit. Acum facem. Cred că ăsta o să fie printre ultimele pentru episod, pentru că nu mai am memorie pe telefon și nu pot să filmez și mă enervez. O să mai filmez, nu știu când, poate când o să mai apară Brawl Pass, poate ceva de genul, o să mai filmez, dar nu știu când. O să termin chestia. Nu știu. Și mi-a dat crash, normal. Și de asta a fost ceva de genul, eram cu Bibi la Big Game și de aia, foc pe. O faci de banane, ce? Sau până. Am un moment de puțin timp pe care am muncit că a fost o seră, mai bine prindeam de un stil de 10.000 și gata, era mai bine. Era aproape mai bine pe fix. Bă, danță, bă, nu de pot să le fac ceva, de nu mă enervez. Here comes Pam! Haide, mă, dar ce n-ai de fac de la mine? Dar eu cum mai ies din poartă? Terminatule! Fugi! Ești prost de mult. Dar nu poți de crezi auto e prost! De ce nu poți să crezi asta? Da, deschide. Dați-mi o crezi. Dați-mi o crezi. Trebuie să nu muriți pe telefonul ăsta. Bine, am jocuri cu multă memorie sau ceva, dar... Nu nimic, nimic. Bă, ce n-ai? Bare, băi, jocul ăsta cu mine. Trebuie să mă joc la Bounty, nu există. Nu. Ce să faci, n-ai cu să...
Și gata, am terminat challenge-ul. Și... Gata, fac. 10.500 și ultima dezamăgire de azi, adică mega box pentru că nu a făcut 6. Căca! Bă, măcar atât am putut să iau și eu azi din 3 mega boxuri, dar unul singur, mă. E dezamăgitor. Da, și am făcut rost de memorie mult. Și cam tot cu episodul ăsta. Da, sunt foarte dezamăgit. Și l-am făcut asta de 10. Până aici. E fata. Pa, pa!